Pe manechin avem un costum foarte vechi. Din păcate, ea nu putem specifica când este realizată, dar cu siguranță are peste 80 de ani. Este cusută pe pânză țesută în război, pe pânză de casă, o cusătură destul de complicată. Sunt rămurelele sau spicul de grâu ca și motiv. Însă putem spune de când este confecționat pieptarul, deoarece este modelul pieptarului înfundat, pieptar de vată, și sunt inscripționați anii pe buzunare, deci 1953. Este un costum de mireasă, șorțul este tot așa peste 80 de ani, betele, absolut totul este foarte vechi. Nevestele, după ce se căsătoreau, adică fetele, după ce se căsătoreau, deveneau neveste și obligatoriu purtau cârpa neagră pe cap, la alegere sau polveselnic. Pe deasupra este acest recăl, un fel de pardesiu, care era purtat în sezonul rece, primăvară, toamna și chiar și iarna, cei care nu reușeau să își permită realizarea unui cojoc.